Emil Gârleanu, Sărăcuțul. S-a iscat un vârtej ca din senin. S-a înșurubat în pământ, apoi a pornit o tehui peste câmp, curți și livezi, luând cu el tot ce găsea mai ușor în cale. Și dacă de pe jos fura flori, pene și hârtii, de pe o ramură lua un cărăbuș, un cărăbuș mititel, castaniu, cu aripile fragede, cu ochișorii ca două neghinițe. Cărăbuș de primăvară. Când l-a luat vârtejul pe sus, și-a strâns și el piciorușele și-a văzut că poate zbura și fără să dea din aripi. Vârtejul și-a făcut gustul și în mijlocul unui drum de țară, lângă o curte, s-a înțepenit o clipă ca un sfredel, apoi s-a topit deodată lăsând tot ce luase baltă la pământ, iar cărăbușul căzu pe o bucățică de hârtie albă și rămase acolo amețit. Când s-a trezit, privi împrejur un drum prăfuit. Și din capătul drumului, țanțoș, cu pieptul în platoșă, cu pintenii arcuiți, venea un cucoș. Scap de unul și dau peste altul, își zise cărăbușul, ăsta mă înghite. Cucoșul s-a apropiat, s-a uitat cu un ochi la cărăbuș și a trecut mândru înainte. Am scăpat, gândi cu bucurie cărăbușul și se întoarse să privească după cucoș. Atunci, împremenit de spaimă, din celălalt capăt al drumului, sosea un curcan. Cărăbușul se făcu mai mic decât era, ținându-și sufletul. Acum chiar că am pățit-o. Când ajunse curcanul în dreptul cucoșului, se înroti, își roși mărgelele și își dădu capul pe spate. Iar cucoșul scoase pieptul și mai în afară, se înălță în picioare și forfecă aripile de câteva ori în pământ. Își dădeau binețe. Cucoșul s-a dus, curcanul se feri parcă să nu calce cărăbușul când îl ajunse și acesta, bietul, răsuflă. Bine că am avut noroc. Dar deodată, de după gard, sări mare cu coada rotundă cât soarele l-a răsărit un păun. Paserea se legănă o clipă, apoi își strânse coada și zbură în drum. De ăsta nu mai scap, crezu cărăbușul. Păunul s-a apropiat, l-a răsturnat cu ciocul pe spate, apoi iar l-a întors cum îl găsise și lăsându-l își văzu de drum. Cărăbușului nu-i venea să-și creadă ochilor că mai e în viață. Dar uite, colo e drumul, sub el hârtia, pe dreapta gardul, trăiește. Ia să zboare acum, cât putea mai repede de acolo, pe vreo creangă de copac, să-și încerce aripile și le desfăcu. În clipa aceea, un pui de sturz, mai mărișor ceva decât o nucă, zbură spre el. Ei, de așa paseri mici, mai de seama mea mi-e drag și mie, gândi cărăbușul, pregătindu-se chiar să dea sturzului ziua bună. Dar sturzul se lăsă lângă bucățica de hârtie, deschise pliscul, apucă cu lăcomie cărăbușul și, hap, hap, mai să se nece lânghiții. Sărăcuțul cărăbuș. De pe gard, o vrabie care văzuse multe în viața ei își așezase puișorii în rând să privească de cum zărise cărăbușul jos. Și acum își lua zborul într-alt loc, strigându-și după dânsa odraslele care duceau în minte o învățătură mai mult.